Pacea Domnului! E o bucurie să fim din nou împreună și să ne revedem, chiar dacă a trecut ceva vreme de când nu ne-am văzut, dar așa cum spunea și poetul, iar noi locului ne ținem cum a fost, așa rămânem, dar asta poate să ieși bine și rău, știți? Dar luăm alea bune! Iar dacă e să rămânem tot în nuanțe poetice, putem să constatăm un lucru cât se poate de sigur, că noi trecem. Creația lui Dumnezeu se mai înnoiește, așa cum zicea și marele nostru poet, codrului, tu din tânăr precum ești, tot mereu întinerești, numai eu mă duc, da? Asta putem să vedem ca certitudine, că noi trecem, și ceea ce este în jurul nostru este nesigur. Sănătatea este nesigură, viața este nesigură, existența este nesigură și este o întreagă luptă pentru a duce existența înainte. Vreau să vă transmit și salutul fraților din Avangarden. Da, suntem o comunitate în continuă mișcare. Dar zic că e bun și lucrul acesta, dar n-am uitat totuși nici de apateu și mă bucur că pot să vă transmit aceste salutări și pot să fiu aici împreună cu dumneavoastră. Dacă ar fi să vă întreb, cred că fiecare dintre dumneavoastră aveți anumite pasaje din Biblie preferate. Hai să vedem. Care, ce pasaje aveți din Biblie preferate? Psalmul 23. Da, un psalm foarte frumos. Care? La început era cuvântul și cuvântul era cu Dumnezeu și cuvântul era Dumnezeu. Da, ceea ce spune Sfântul Apostol Ioan în Evanghelie. Da? Psalmul 1. Da? Rămâi cu noi. Da, e ziua spre sfârșite, cuvintele ucenicilor. Mai bine o zi aici decât în casa lui Dumnezeu, decât o mie în alte locuri, da? În psalmul 84 întâlnim tot felul de încurajări în cuvântul lui Dumnezeu și constat că pe măsură ce lumea noastră supercivilizată și tehnologizată devine din ce în ce mai nesigură, este doar o bezea din asta foarte subțire deasupra, dar de desubt toate lucrurile se clatină. Dacă nu ai un element care se numește telefon, deja începi să ai probleme. Dacă nu ai un al doilea element care se numește card, deja iar încep să ai probleme. Și putem constata că existența de la o generație la alta devine aproape imposibilă pentru generațiile anterioare și pentru noi să trăim în trecut. Este adevărat? Duci pe unul din vremea de acum 100-200 de ani, îi dai în mână telefonul și îl bagi în sistemul nostru digitalizat. Deja l-ai pierdut, nu mai știe. El știe cu sapa, știe cu coasa, știe cu metodele astea de troc, merge la piață, socializează, nu știe din astea. Și tu dacă te duci în urmă cu 102 de ani, iar ai probleme, că te-ai învățat cu confortul, cu baia, cu toate celelalte. Și pe măsură ce te duci mai departe din generație în generație, parcă se închid ușile în spate. N-ai mai putea trăi ca în urmă cu 100-200 de ani și nici generațiile anterioare, dacă ar fi să trăiască acum, n-ar putea să se adapteze. Ar fi un salt prea mare pentru ele. Și asta produce o oarecare nesiguranță. Dacă ne gândim la filozofia contemporană în care oamenii vor să fie stăpâni pe tot, pe cât încearcă să fie mai stăpâni, pe atât aș dau seama că sunt mai nesiguri pe tot ceea ce este în jurul lor. Pe cât ai vrea să fii mai dezvoltat, pe cât lucrurile încep să fie foarte ciudate. Dacă este, gândești doar la mașini, ai zis, acum avem mașini mult mai performante, ca în urmă cu 50, 60, 100 de ani,
Da, e adevărat. Dar dacă ți s-a dus un senzor, s-ar putea să nu mai pleci de pe loc. Da? Cât e de performantă mașina, stai și ți-o duce platforma, că nu mai merge. Cu cheia repari cum reparai în drum o mașină. Nu mai merge. Dacă e să ne gândim la relațiile interumane, și astea sunt foarte superficiale și nesigure, viteza e foarte mare de dezvoltare și noi relaționăm mai mult funcțional. Am nevoie de asta, salut, salut, ce faci, cum ești, bine, bine, în rest bine, la revedere. Am plecat, am treabă, trebuie să fac bani pentru ca să îmi întrețin existența. Și asta produce nesiguranță. Unde putem găsi siguranță în vremurile acestea nesigure? Am un psalm care îmi place foarte mult și pe care aș vrea să îl avem în atenție în seara aceasta. Este vorba de psalmul 46. Mi-aduce atâta liniște psalmul acesta pentru că aduce în atenția noastră cele mai cumplite lucruri care s-ar putea întâmpla în lume, cele mai mari elemente de nesiguranță, cele care țin de calamități naturale. Și cu toate acestea, în toate aceste frământări și în toate aceste calamități, apare elementul de siguranță numit Dumnezeu. Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. M-aș opri aici. Pentru că dacă noi am crede textul acesta, am fi cei mai fericiți oameni. Începând de la Nietzsche încoace, care este filozoful postmodernismului, care a inventat conceptul de supraom, eroul, care le rezolvă pe toate, și de unde am împrumutat ideea că omul poate să facă absolut orice, și am inventat ideea că omul este un fel de Superman. Este o reînviere a renașterii în care omul este în centru, le face pe toate, este dotat cu tot felul de capacități, inventează absolut orice și nu are nevoie de Dumnezeu. Cu toate acestea, ajunge momente în care își dă seama că toată această siguranță a lui este de fapt o utopie. Nu poți să te bazezi pe absolut nimic. Perioada pandemiei ne-a dovedit lucrul ăsta. Viața se poate schimba de pe o zi pe alta. Oamenii se pot schimba de pe o zi pe alta. Situația economică se poate schimba de pe o zi pe alta. Afacerea poate să-ți dea faliment de pe o zi pe alta. Totul se răstoarnă în lumea aceasta foarte repede. Dar psalmistul spune că Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru, un ajutor care nu lipsește niciodată în nevoi. De aceea nu ne temem chiar dacă s-ar zgudui pământul și s-ar clătina munții în inima mărilor, chiar dacă ar urla și ar spumega valurile mării, s-ar ridica până acolo de să se cutremure munții. Poate că n-avea termenul de tsunami atunci, dar în descriere cam acolo este cu tremur, cu valuri foarte mari, da? O mișcare a plăcilor tectonice, un tsunami. Și chiar dacă ar fi un tsunami și ar mătura tot, mie nu mi-e frică, pentru că tu ești adăpostul și sprijinul meu. Câți dintre noi mai credem lucrurile acestea? Că putem să ne bazăm pe Dumnezeu. Orice s-ar întâmpla în jurul nostru, chiar dacă am pierde tot, chiar dacă viața ne-ar fi amenințată, putem să ne bazăm pe Dumnezeu. Asta ne aduce siguranță. Este un râu ale cărui izvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu, sfântul locaș al locuințelui celui prea înalt. Știți că într-o cetate, un lucru esențial ca să rămână în picioare, oricât ar fi ea de puternică și de fortificată în trecut, era să ai apă. Dacă nu aveai apă, era o mare, mare problemă. Dacă aveai apă și aveai provizii, trăiai. Puteai să reziști și cetățile fortificate de demult puteau să stea și 10 și 15 ani sub asediu, pentru că aveau resurse, aveau apă și atunci puteau să stea liniștiți acolo în interiorul cetății. Dar aici spune cuvântul că este un râu
ale cărui zvoare înveselesc cetatea lui Dumnezeu, sfântul locaș al locuințelor celui preanalt. Râul acesta nu seacă. Râul acesta face ca această cetate să rămână în picioare. Dumnezeu este în mijlocul ei, ea nu se clatină. Dumnezeu o ajută în revărsatul zorilor. Și dacă vorbim de cetatea lui Dumnezeu, mă gândesc că Asaf aici se gândea la Ierusalimul pământesc, pentru că nu trăia în viitor, nu? Am zice, ce importanță profetică mai are textul acesta acum? Ați observat că o mare parte din jocurile lumii se învârt în zona Orientului, în zona aceea a Israelului? Este foarte interesant. Noi avem, datorită mediei, focusul pe Ucraina. Ne-au spălat la cap ca și cu pandemia. Numai Ucraina, Ucraina. Dar miza este acolo. Pentru că anticristul n-are interes să meargă la Washington sau la Moscova. N-are treabă cu asta. Pe el interesează locul sfânt pe care Dumnezeu i l-a dat lui Avram, despre care spune prorocul Zaharia că acolo vor coborâ picioarele lui. Și deși este pe un butoi de pulbere toată acea zonă, acea arie, cu toate acestea zice aici psalmistul că este zona cea mai sigură pentru că este zona lui Dumnezeu. Spune Dumnezeu despre pământul acesta, țara este a mea. Este țara lui Dumnezeu. Mai încearcă ei să facă statul palestinian acolo, dar este în ilegalitate, pentru că n-au CF, n-au acte. Evreii au CF de la Avram. Le-a dat Dumnezeu pământul ăla și le-a spus, ăsta este al vostru pe vecie. Că l-au călcat babilonieni, au venit neamurile, s-au învârtit, războaie. Dar pământul a rămas, poporul lui Dumnezeu a rămas acolo și asta arată că ceea ce promite Dumnezeu că rămâne în picioare, va rămâne. În vremea Revoluției franceze, a întrebat cineva la curtea regele și câțiva învățați, dați-mi niște dovezi că există Dumnezeu, poate cineva să-mi dovedească faptul că există Dumnezeu? Și cineva a răspuns din mulțime, les Hébreux, majesté, evrei, majestate. Nu există o altă dovadă mai concludentă și mai clară că există Dumnezeu. Evrei, existența lor arată că există Dumnezeu. Pentru că însă țara în care ei stau poartă numele lui Dumnezeu. Are în compoziție, în cuvântul acesta, Israel, numele lui Dumnezeu. Este singura țară din lume care poartă numele lui Dumnezeu. Și de aceea spune că cetatea aceasta este în siguranță. Bineînțeles, putem să facem noi paralele omiletice, că e vorba de cetatea lui Dumnezeu, dar deocamdată vorbim despre ceea ce Dumnezeu promite că păstrează pe acest pământ în condiții nesigure. Păstrează viața, făgăduiește. Chiar dacă se zguduie munții, chiar dacă se clatină dealurile și toate celelalte lucruri, păstrează pământul acesta făgăduit. Și mai promite ceva. Tot în mijlocul acestor elemente de nesiguranță, spune versetul 5, Dumnezeu este în mijlocul ei, ea nu se clatină. Dumnezeu ajută în revărsatul zorilor. Neamurile se frământă, împărățiile se clatină, e adevărat? Dacă acum nu este nesigur pământul, atunci când? Cu atâta arsenal nuclear, oricând am putea dispărea într-o secundă. Și neamurile, zice, se frământă, împărățiile se clatină, dar glasul lui răsună și pământul se topește de groază. Domnul oștirilor este cu noi. Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. Veniți și priviți lucrările Domnului, pustiile pe care le-a făcut El pe pământ. El a pus capăt războaielor. Tot se vorbește de pace. Pace, pace, pace și pace nu este. Se fac tratate și se încalcă. De ce? Pentru că întotdeauna în istoria păcatului,
pe pământ undeva a fost război. Oamenii s-au luptat pentru putere, pentru bani, pentru resurse, pentru pământ, pentru tot felul de lucruri. Și pace nu va fi pe pământ în mod deplin decât când, atunci când va veni împărăția lui Dumnezeu. Oricât de mult ne-ar promite NATO, Uniunea Europeană, toate celelalte structuri și alianțe, totul este o mare minciună. Toți cei care vorbesc despre pace, de fapt, se pregătesc de război. Observați? Ci că investim în apărare, adică investim în industria de război. Investim în apărare. În ce? În tancuri, în scuturi antirachetă, în armament, în elicoptere, în avioane. Adică în ce investești? Tot în război. Și Scriptura spune că doar Dumnezeu va pune capăt războaielor. Pentru că războaiele au fost întotdeauna tentante pentru cei puternici. Au fost o sursă de bani, o sursă de putere prin care au putut să controleze omenirea. Veniți și priviți lucrările Domnului, pustiile pe care le-a făcut El pe pământ. El a pus capăt războaielor până la marginea pământului. El a sfârmat arcul și a rupt sulița, a ars cu foc carele de război. Opriți-vă, zice Dumnezeu, și să știți că Eu sunt Dumnezeu. Eu stăpânesc peste neamuri, Eu stăpânesc pe pământ. Câți dintre noi mai credem asta? Mai vedem câte un elefant din ăsta politic care apare, vai, cu tare, vai, ce face el, numărul unu din lume, ăsta cu tare. N-are nicio treabă cu ceea ce spune Dumnezeu aici. Pentru că este suficient ca Dumnezeu să-i dea un herț atac și omul ăla nu mai există, cât este el de puternic. Eu stăpânesc, zice Dumnezeu, peste neamuri, Eu stăpânesc pe pământ. Și chiar dacă ei mai fac anumite jocuri politice, caută să ignore prezența mea, atunci când eu doresc, pot să schimb lucrurile. Și apelul lui Dumnezeu este să ne oprim, să știm că El este Dumnezeu. Ce înseamnă lucrul acesta? Nu este doar un imperativ, nu este doar o poruncă, este tărâmul, singurul tărâm pe care te simți în siguranță. Celelalte sunt promisiuni, sunt tot felul de minciuni, frumos ambalate, dar nimeni nu poate să-ți asigure viitorul, nimeni nu poate să-ți asigure veșnicia, nimeni nu poate să-ți asigure viața decât Dumnezeu. Și de aceea zice Dumnezeu, opriți-vă, să știți că Eu sunt Dumnezeu, Eu stăpânesc și Eu vă pot oferi pacea. Eu vă pot oferi siguranță, Eu vă pot oferi viața și mântuirea. Domnul oștirilor este cu noi. Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. Este un psalm care mi-aduce atâta liniște și atâta pace. Și cred că dacă l-am luat la suflet, s-ar schimba viața noastră. N-am mai fi încruntat, n-am mai fi stresat, n-am mai fi atât de supărați cu privire la ceea ce se va întâmpla. Pentru că deja ne spune Dumnezeu. Ne spune ce se va întâmpla și ne spune că indiferent ce s-ar întâmpla, noi putem să fim în siguranță. Eu stăpânesc peste tot, Eu controlez, Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru. Și în momentul în care ai atitudinea aceasta și credința aceasta în suflet, și ai această siguranță a mântuirii, nu există metodă mai bună de evangelizare ca asta. Să fii fericit și să fii sigur pe tine, într-o lume nesigură. Când vezi că oamenii nu mai știu în ce să investească, ce să mai facă, ce să întreprindă, nu știu ce le rezervă viitorul, sunt foarte temători. Și tu vii și spui, eu sunt liniștit, mă încred în Dumnezeu. Ori te cred nebun, ori încep să te asculte, pentru că oamenii sunt atrași de siguranță și de fericire. Dacă ești sigur pe tine și dacă ești fericit, oamenii te vor asculta. Pentru că în cele din urmă, când toate aceste pârghii și toate aceste propte pe care stau foarte bine,
elementul financiar, sănătatea, tinerețea, influența. Când omul stă pe pilonii ăștia, o face pe țanțoșul cu Dumnezeu. Însă în momentul în care începe să se rupă câte una dintre ele, începe să-L caute pe Dumnezeu. Mi-aduc aminte, eram în perioada de practică, atunci când eram student la seminar, și eram cu un frate colportor în Arad. Vindeam cărți și aveam un stand de sănătate acolo. Și povestea el că într-o zi a venit un mare procuror și a început să o facă pe interesant, să uita așa arogant la cărți și... Astea-s povești, domnule, pentru ăștia ales necrezători. Vei cu cărți din astea, trei lele, trei surcele. Păi da, eu somn cu școală, eu am făcut facultate, am doctorat. Nu pot să cred prostiile astea pe care le debitați voi cu biserica, cu religia, cu... Și l-a lăsat. Omul și el avea experiența lui să spună, domnule... Zice, să știi că au fost împărați ca matale cu aceeași atitudine și când Dumnezeu s-a atins doar cu un deget de ei, și-au schimbat total părerea. Amenințări din astea bisericești. A plecat. Și după o săptămână sau două, pentru că a făcut o campanie mai lungă, vine un domn așa cu gura strâmbă, cu semipareză și spășit. Și zice, domnule, vă mai aduceți aminte de mine? Se uită, da, zice, erai matale ăsta care făceai batjocură de Dumnezeu și erai foarte sigur așa pe viața matale, pe sănătate, pe studiile și înțelepciunea dumneata. Hai, domnule, ce mai face haz de necaz? Uite ce am pățit. Ceva pentru suflet ai. Vedeți cât de repede se poate schimba omul când nu mai are sănătate? Când pierde siguranța financiară, când își pierde prietenii, când își pierde acele elemente pe care el se bazează, în momentul ăla vede că de fapt este trecător, că este vulnerabil și că este 100% la discreția și la îndemâna lui Dumnezeu. Și de aceea Dumnezeu zice, opriți-vă, să știți că eu sunt Dumnezeu. Orice s-ar întâmpla în viața voastră, bine, rău, eu conduc lucrurile. Și în momentul în care pleci cu Dumnezeu în viață și îți pui încrederea în El, n-ai cum să pierzi, n-ai cum să pierzi, pentru că inima ta este pe o temelie sigură. Și de aceea Dumnezeu spune, de fapt psalmistul spune că Domnul oștirilor este cu noi, Dumnezeul lui Iacov este un turn de scăpare pentru noi. Să știți că psalmul acesta, puteți să-l folosiți și în discuții cu atei. Să știți că nu mai sunt așa periculoși. Și nu mai sunt așa de vehemenți și așa de siguri pe ei. Pentru că schimbările rapide care apar în lume le arată că trebuie să existe ceva. Se petrece ceva. Cel mai rău poziționați sunt cei care s-au obișnuit cu Dumnezeu, cu credința, cu biserica și cu adevărul. Nu ateii sunt problema, ci credincioșii care nu mai cred. Aici este marea problemă și martorul credincios spune bisericii din Sardes, îți merge numele că trăiești, dar ești de fapt mort. Cât de mult mai credem că Dumnezeu este adăpostul și sprijinul nostru? Cât de mult ne mai bazăm pe Dumnezeu? Cât de mult mai înseamnă Dumnezeu pentru noi? Iată câteva întrebări pe care să le avem în mintea noastră, în inima noastră. Cu toate acestea, făgăduința lui Dumnezeu rămâne. Și mi-ar plăcea că dacă aș avea doar psalmul acesta din Scriptură în minte și în inimă, aș fi în siguranță. Pentru că El îmi vorbește despre Dumnezeu, despre puterea Lui și despre faptul că nu mă lasă niciodată. Este turnul de scăpare unde pot să mă refugiez, indiferent ce s-ar întâmpla în lumea aceasta. Faceți planuri mărețe, îndrăzniți să cuceriți cât mai mult, dar faceți lucrurile astea cu Dumnezeu. Pentru că în cazul acesta veți fi totdeauna în siguranță.
veți fi întotdeauna pe stâncă. Chiar dacă se clatină tot, chiar dacă se prăbușește tot, dacă ești cu Dumnezeu, întotdeauna vei fi în siguranță și în viața aceasta și în viața viitoare. Și ce altă speranță și bucurie mai mare poate fi decât aceasta? Să știi că Dumnezeu este tot timpul cu tine. Domnul să ne ajute să ne punem credința în El și în vremurile acestea nesigure să fim în siguranță. Amin.